Bine te-am găsit! Astăzi vreau să-ți prezint Aleskönner. Ce putem face cu Aleskönner și cum îl putem folosi? Rămâi aproape! Dacă dorești să speli pe jos, ai nevoie de doar 10 ml la 5 litri de apă. Pentru suprafețe, Provin ne oferă această sticluță pe care o puteți cumpăra separat. Iar aici pe spate avem indicațiile despre cum putem să folosim acest produs. Până la prima linie, după cum vedeți, se adaugă apă rece. Am ajuns la linia dorită, cred că am pus puțin prea mult. Iar până la cea de-a doua liniuță, adică exact un deget, se adaugă Aleskönner.